Nu-i prins ăla. Da, nu-i prins. Nu-i prins ăla. Ce-i mare? Hai, bă, foliul ăla, aici? Acum le-a luat eu așa, să vă mai pune o cheatră aici. Hai, pune-mă, pune-mă. Hai, dă-i drumul. Stai cu acolo, lângă pagă, stai. Dă-i drumul cu piatra. Acolo am pus, bă, da. Bă, dacă n-aveți ce pune, bă, dar simți-vă-ți voi unul, mă, plimbați. Hai, stau pe tine, mă. Hai, Și cu fața, bă, nea stane. Cu fața la... Tot cu spate. Așa, bă, băi. Facem galerie aici. Facem treabă. Le-am băgat aici. Le-am băgat aici. Cam multești. E, multești. Faceți treaba aici, bă. Auzi, aia a fost înregistrează de voi. Hai să mai pui la băieți ăștia aici, mă, tare. Ce nu vă spus că pune nasul? Eu nu pune de față. Hai, fugiți cu ea. Fugiți cu ea, gata. Hai. De acoate cu conșor? Ai, mă. O parte că nu te știe. Ne-a prins rău că n-am avut căruța cu boi aici. Nu merge și voi, săraci. Da? Ce dacă îți vrei filmat, nu să ai mei? Hai, te prinde și pe matale. Mă rândă și matale, chiatră, colea, te prinde și pe matale, film. Poate nu să-i dau o cheatră, poate dau mai mult din nou. Sau două, sau nu dau niciuna. Te prinde și pe matale, colea, te fotografiezi. Păi ce faci? Dă-i o stare chimă, mai bine să se Nu mai acolo te duci pe eu, bă, nu știu ce mai dat. Hai să mai pune, măi. De cu ocazia asta te și piatra dincolo, vezi? Trebuie, dacă nu era cu rodele astea, că nu e poate. Dimineața, Te încurajează treaba. Bagă una mai lungă. Alo, mai pune, mă. Ne ajungi, bă. Nu puteți că știi. Hai. Dero, Hai. De ce? Auzi, ăla, tot pe acolo ăla, arată. De ce nu l-ați pișe, bă, pe față? Nu. Bagă-l mai bani. Nu piși. Nu piși. Nu mă aduc în față. e plin în colimator? Da, nu piși, bă, acolo. Aici trebuie. Trebuie, hai mai încolo. Hai la altar. Dar duceți aici. Să punem aici. Ține, mă? Frumos, cu miere,